Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi am un nou membru în familie și bineînțeles vreau să vi-l prezint și vouă. Îl cheamă Ion și este puțin cam timid. Ion, hai încoace! Hai Ion! Eu v-am zis că e cam timid. El este Ion, Caesar Ion mai exact, noua mea bicicletă. Prima mea bicicletă de trial, de street trial mai exact, o disciplină care din păcate nu este prea cunoscută în România, dar ce este street trialul? Este practic o disciplină a ciclismului în care găsești diferite obstacole în mediul urban pe care trebuie să le treci fără să pui piciorul jos. Este super distractiv, dar și foarte greu, nu este deloc ușor. Și mie îmi place foarte mult disciplina asta, am fost atrasă de ea încă de la început și bineînțeles am zis că trebuie neapărat să-mi iau și o bicicletă specifică sportului ca să pot să progresez cât mai mult, așa că iată, sunt super entuziasmată. În cazul în care mă întrebați de unde am luat-o de pe Trial Shop din Polonia. Din păcate la noi nu prea se găsesc, de fapt nu se găsesc deloc biciclete de trial. Noi mai găsești second hand, dar în principiu dacă vrei o bicicletă de trial trebuie să îți iei din afară. Pe bicicleta asta avem o geometrie foarte faină și jucăușă, specială pentru tricuri. Avem bineînțeles un ghidon cu un rais destul de mare și o pipă destul de lungă de 80 de mm ca să poți să tragi mai ușor de față. Pedalele cu care a venit bicicleta sunt foarte faine, niște pedale extension foarte mișto, foarte grippy, iar împreună cu Adidas și 510 fac o treabă foarte bună, abia te dezlipești de ele și asta îți și trebuie la trial, să nu cumva să-ți alunge piciorul de pe pedală. Avem roți de 24 de inci cu anvelope Kenda, anvelope de stradă, 24 de inci ca să fie mai ușor de manevrat. Bicicleta asta a venit cu frâne mecanice BB5, pentru ele am optat pentru că nu aveam buget la momentul respectiv, sărachi, așa e la sărăchie, dar oricum am considerat că niște frâne mecanice momentan o să-mi fie de ajuns până o să învăț eu lucruri mai periculoase. Am zis că o să-mi fie de ajuns niște frâne mecanice și sincer momentan mă descurc destul de bine cu ele. Probabil pe viitor o să investesc în niște frâne hidraulice, probabil Magura, dar după cum am zis, din cauza bugetului, sărăchie, le-am ales pe astea. Ce să mai zic acum? Bineînțeles, culoarea îmi place super mult pentru că este verde și dacă sunteți noi pe canal, atunci o să aflați acum că mie îmi place foarte mult verdele și când am văzut-o am zis neapărat trebuie să am culoarea asta. Este foarte ușoară, are în jur de 9 kg. Asta și trebuie la trial, să fie o bicicletă cât mai ușoară ca să poți să o manevrezi cât mai ușor. Eu aici pe chainstay i-am pus și o protecție pentru că din păcate atunci când săream cu ea, lanțul de fiecare dată atingea chainstay-ul și pe lângă faptul că îl zgâria, se auzea și un zgomot foarte enervant, așa că i-am pus o protecție acolo. Altfel, este o bicicletă foarte faină. A fost mai greu la început pentru că are o geometrie puțin diferită, de fapt foarte diferită față de un MTB, dar acum că m-am obișnuit cu ea este absolut genială, e ce trebuie. Cam asta este noua mea bicicletă, așa că haideți acum să mergem să ne dăm cu ea prin parc. Hai că am ajuns și la prima locație. Avem aici o bordură mai înaltă pe care o să o folosesc drept un skinny line și o să mă urc pe ea acolo, iar la final dăm un wheelie drop acolo frumos, așa ușor ca de început să ne încălzim. Trebuie să menționez că nu este prima dată când mă dau pe bicicleta asta. Eu am mai tot ieșit cu ea zilele astea ca să mă obișnuiesc cu ea, ca să mă obișnuiesc cu geometria, cu rapoartele ei. Este foarte diferită față de un MTB. La început am fost puțin sceptică, dar deja am început să mă obișnuiesc cât de cât cu ea și hai să-i dăm, să ne antrenăm. Bun, hai să vedem prima încercare. N-a fost cea mai bună încercare. Dacă stăteam mai mult pe dreapta, era ok.
Hopa! Și aici wheelie drop! Bun, gata primul exercițiu. Acum mă mai gândeam la încă unul, să mă urc pe bordură și apoi un side drop. Hai să-i dăm pe bordură și side drop! Gata, hai că a fost mult prea simplu. Mergem în altă locație. Și am ajuns la chelioșii ăștia de aici, unde avem o bordură puțin mai înaltă decât cea de adineauri, iar provocarea de aici este să mă urc pe bordură, iar apoi să o cobor în endo drop. Eu încă nu am învățat să dau endo drop dintr-o singură bucată, îl dau din două bucăți, dar adică prima dată roata spate și apoi roata față. Aici mă sperie puțin mai tare pentru că este bordura puțin mai înaltă, dar am reușit să-l dau o dată, așa că să vedem dacă mi iese și a doua oară. Opa! Bun! Aproape! Up! Prea mult pe stânga! Yes! Ok, cam asta e. O să o las așa. Bun, hai să exersăm și un fakie și fakie out la bordura asta de aici. Oribil. Și boom! Nu-mi iese mie încă fakie 180, dar măcar reușesc să dau fake out cât de cât acolo. Așa că, oricum cu bicicleta asta este mult mai ușor să dai fakie și mult mai ușor să ieși din fakie decât cu MTB-ul. Bine, orice este mult mai ușor cu bicicleta asta pentru că este mult mai ușoară, mult mai mică. Te ajută foarte mult, bineînțeles, și rise-ul ghidonului și a pipei. Este foarte, foarte mișto! Și am găsit această bancă pe care, bineînțeles, vreau să mă urc, iar apoi, eventual, un wheelie drop. Ar trebui să fie destul de simplu, așa că hai să încercăm. Hai să vedem! Și am rămas aici. E un pic ciudat pentru că mi se pare că nu am timp să mă pregătesc pentru un wheelie drop, dar încă câteva încercări și o să iasă. Pentru că mi se pare că e foarte mic spațiul. Mă rog, așa mi se pare mie, e cam cât o bicicletă și un pic. Și de asta mi se pare puțin greu să-ți potrivești pedala pentru wheelie drop. Dar îi mai dăm. Nu credeam că o să fie atât de complicat. Yay! Într-un final am reușit. Am exersat pe aici prin parc cu diferite obstacole, diferite borduri, dar mi-am dat seama că nu am făcut și noi niciun trick așa pe plat, așa că, bineînțeles, trebuie să încerc să fac niște tricuri pe plat. Nu mă descurc eu foarte, foarte bine și acolo mai am de lucru, dar, nu știu, mă gândeam prima dată să începem cu ceva foarte ușor, de exemplu, endo și poate endo fakie out. Hai să încercăm, să vedem cum se descurcă bicicleta asta. Opa! Aproape! Nu prea se pune asta. Hai că mai dăm. Nu știu dacă o să reușesc să-mi iasă mai bine de atât. Știu că mai am încă de lucru, dar de asta mi-am luat bicicleta asta, ca să pot să învăț și să progresez. Bun, următorul trick pe care vreau să-l încerc aici pe plat este Endo 180, la care nu mă descurc foarte bine, în sensul că cel mai mult cred că am putut să mă întorc la 160 de grade, ceva de genul ăsta, încă nu reușesc să-l întorc la 180.
Dar hai să băgăm câteva încercări și să vedem cum mă simt astăzi. A fost sketchy, dar a fost cea mai bună de până acum. Yes, e un progres. Bineînțeles că trebuie să încercăm și bunny hop cu noua bicicletă. Bunny hop încă nu îl stăpânesc foarte bine, din păcate. Încă am problemă la tehnică, dar bineînțeles că trebuie să facem și câteva sărituri cu noua bicicletă. O să folosesc această buturugă ca obstacol, pentru că mi este mult mai ușor să am un obstacol. Nu este foarte mare, foarte înaltă, pentru că eu nu vreau să lucrez la înălțime momentan, eu vreau să lucrez doar la tehnică. Așa că hai să băgăm câteva 2-3 sărituri. Da, cam atât s-a putut la bunny hop. Știu că mai am de lucru, nu este perfect, încă mai am multe lacune din punct de vedere al tehnicii. Nu au fost cele mai reușite încercări, dar nici cele mai proaste. Mai încercăm, mai repetăm, mai egzersăm, că doar așa putem să progresăm. Am făcut și o rimă. O bicicletă foarte distractivă, mai ales în orașul ăsta foarte plat, pentru că dacă ai skill-urile necesare, nu ca mine, poți să ajungi oriunde cu ea, poți să te calțeri oriunde și poți să devii foarte creativ. Chiar și niște banale borduri pot să devină distractive și mie îmi place la nebunie, abia aștept să progresez cât mai mult pe ea și sper că v-a plăcut și vouă bicicleta și videoul ăsta. Vă mulțumesc foarte mult că vă uitați la mine și ca de obicei, până data viitoare, stay active!